Salut, sutieri! Și astăzi să fac provocări nebune. Și mi le-a dat eu provocările astea. Prima este să fac gheață cu sare. Ține strâns. Ah! Vai, ce ustură! Ah! Pentru abonații mei. Ține bine, mă! Vai, dar mă doare că nu mai pot. Vai! Ia uitați! A doua este să mă spăl cu zăpadă. A doua este să arunc bulgarul ăsta în sus și să-mi vin în cap. Ia să faceți provocarea asta. Ia, n-am... Stai cu pacalul. Trebuie să nimerim. Ca... Normal, ia. Ce-a sărit! Asta e a doua provocare care am făcut acum. Urmează a treia. Să arunc un bulgar în gard. Ia să vedem. Reușim să dăm cu bulgarul în gard? Nu? Mai dăm o dată. Ce mă doare mâinile? Că n-am mănuși. Am dat-o în foc. Deci mai dau o dată, poate 3 ori cu noroc. Priscu este. Bă, dar nu nimeresc, că... Oameni, bă, nu nimeresc. Iau pe ăsta. Poate să nimeresc. Șmecher. Poate să dau. În fine, am dat de 2 ori copacul, nu mai dăm în gard, am dat de 2 ori în copac. Copacul acela. Nu ăsta. Voi vedeți pe ăsta? Mai este un copac acolo. Hai să mai dăm unul. Hai să facem o provocare. Să mă gândesc o provocare. Să fac cu bulgarul ăsta. Să-mi bag aici. Ia. Vedeți? Și acum să mi-l pun în cap. Ia uitați. Gata, îl dăm jos în urățiu. Ia și acum șutul. Uite-l, mă, ce s-a dus, mă. Asta a fost episodul. Dacă să nu uitați să dați like, share și subscribe. Cu voi a fost Edi. Pa!